Vă invit să redeschideți Cuvântul lui Dumnezeu. O să citim de data aceasta un alt pasaj din Scriptură. Și fiind în contextul stăruinței, o să ne oprim din nou la acest subiect care este foarte vast. Și o să stăm înaintea Domnului încercând să înțelegem ceea ce Domnul vrea să ne spună astăzi. O să citim un pasaj clasic. We'll read a classical passage. Respectiv capitolul 1. Chapter 1. Versetul 15. The book of Acts, verse 15. Fapte capitolul 1, versetul 15. Acts chapter 1, verse 15. În zilele acelea Petru s-a sculat în mijlocul fraților. Numărul celor adunați la oaltă era de aproape 120 și a zis: fraților, trebuie să se împlinească Scriptura spusă de Duhul Sfânt mai înainte prin gura lui David despre Iuda, care a fost călăuza celor ce au prins pe Iisus. El era din numărul nostru și era părtaș al aceleiași slujbe. Omul acesta a dobândit un ogor cu plata nelegiuirii lui, a căzut cu capul în jos, a pleznit de două ori prin mijloc și s-au vărsat toate măruntaiele. Lucrul acesta a ajuns așa de cunoscut de toți locuitorii din Ierusalim, încât ogorul acela a fost numit în limba lor Acheldema, adică ogorul sângelui. În adevăr, în cartea psalmilor este scris: locuința lui să rămână pustie și nimeni să nu locuiască în ea, și slujba lui să o ia altul. Trebuie, deci, ca dintre cei ce ne-au însoțit în toată vremea în care a trăit Domnul Iisus între noi, cu începere de la botezul lui Ioan până în ziua în care s-a înălțat el de la noi, să fie rânduit unul care să ne însoțească drept martor al învierii lui. Ei au pus înainte pe doi, pe Iosif numit Barsaba, zi și Iust, și pe Matia. Apoi au făcut următoarea rugăciune: Doamne, Tu care cunoști inimile tuturor oamenilor, arată-ne pe care din aceștia doi ai ales, ca să ia loc în slujba și apostolia aceasta din care a căzut Iuda, care, ca să meargă la locul lui. Au tras la sor și soțul a căzut pe Matia, care a fost numărul împreună cu cei 11. În ziua cincizecimii erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca vâjit unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare dintre ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi după cum le dădea Duhul să vorbească. Amin. Vă invit să vă reocupați locurile, frați și surori. În seara aceasta o să vorbim despre născut din Duhul și botezat cu Duhul. This evening we will be talking about being born from the Spirit. Ce înțelegeți dumneavoastră când auziți următoarea expresie? You understand when you hear the following expression? Omul acesta a fost născut din Duhul. This man was born from the Spirit. Vă mai aduceți aminte ce i-a spus Domnul lui Nicodim în Ioan în capitolul 3? Do you remember what the Lord told Nicodemus in John chapter 3? Dar ce înțelegeți dumneavoastră când auziți pe cineva spunând despre altcineva: omul acesta a fost botezat cu Duhul Sfânt? What do you understand when someone says about someone else, this man was baptized with the Holy Spirit? Nașterea din nou se face din apă și din Duh. Being born again is done through water and through Spirit. Iar botezul cu Duhul Sfânt se face de către Duhul Sfânt. And the baptism of the Holy Spirit is done by the Holy Spirit. Scriptura vorbește despre o lucrare inițiatoare și se referă la nașterea din nou. The scripture talks about a work of initiation. It's talking about being born again. Iar nașterea din nou presupune ca Duhul să intre în inima acelui om. And being born again presumes that the Holy Spirit enters into the heart of that person. Și apoi, în timpul următor, mai repede sau mai târziu, urmează o lucrare împuternicitoare când omul este umplut cu Duhul Sfânt. And then following there is a work of empowerment in which a person is filled with the Holy Spirit. Unii spun că botezul cu Duhul Sfânt nu mai există astăzi. Some say that the baptism of the Holy Spirit does not exist any longer today. Sunt denominații care afirmă că astăzi nu mai este nevoie de botezul cu Duhul Sfânt și în consecință nu mai există. There are denominations today that affirm that there is no longer any need for the baptism of the Holy Spirit, and as a consequence of that, it no longer exists. Alții spun că fiecare creștin născut din nou
este și botezat cu Duhul Sfânt în timp ce este născut din nou. Others say that at the same time a man that is saved by the Holy Spirit is also baptized by the Holy Spirit at the same time. Adică nașterea din nou este un eveniment complex în care este și botezul cu Duhul Sfânt. In other words, they claim that being born again is a complex event in which you are also baptized with the Holy Spirit. Care dintre aceste două afirmații pe care le-am făcut este adevărată? Which of these two affirmations that were made are true? Nu mai există botez cu Duhul Sfânt. Does the baptism with the Holy Spirit no longer exist? Doi, Duhul Sfânt este împreună cu nașterea din nou un eveniment care are două părți, nașterea din nou și botezul cu Duhul Sfânt. Or is the baptism with the Holy Spirit an event, part of a complex event that has two parts, one being born again and baptism with the Holy Spirit at the same time? Care dintre aceste două afirmații sunt adevărate? Which of these two affirmations are true? În principiu niciuna. In principle neither. Însă cea de-a doua poate fi adevărat ca și excepție. However, the second one can be true as a matter of exception. În sensul că botezul cu Duhul Sfânt se poate întâmpla înainte de botezul în apă sau după botezul în apă. In the sense that the baptism with the Holy Spirit can happen before baptism in water or after baptism. Când un om crede sincer în Domnul și se pocăiește, de atunci încolo botezul cu Duhul Sfânt se poate întâmpla, dar de obicei el se întâmplă după botezul în apă. As a matter of principle, the baptism with the Holy Spirit can happen any time after a person is regenerated and believes in Christ, but usually it happens after their baptism in water. Este separată nașterea din nou de botezul cu Duhul Sfânt? Is being born again a separate event from being baptized with the Holy Spirit? Evident. Evidently, yes. Nașterea din nou are legătură cu mântuirea. Being born again has to do with salvation. Botezul cu Duhul Sfânt are legătură cu împuternicirea. And baptism with the Holy Spirit has to do with empowerment. Nașterea din nou este în folosul personal. Being born again is of interest to the self. Botezul cu Duhul Sfânt este și în interes personal, dar este în mod special spre binele și spre folosul altora. But being baptized with the Holy Spirit, yes, it's also in the interest of the individual, but it's mostly focused on outwards towards other people. Dacă așa stau lucrurile, noi de ce întrebăm pe cei care s-au pocăit de curând, voi aveți Duhul Sfânt? If that's how things are, then why do we ask people who have recently become believers, have you been baptized with the Holy Spirit? Cine naște pe cineva din nou? Ce zice Biblia? Cine produce nașterea din nou? Who produces being born again? Biblia spune că nașterea din nou este produsă din apă și din Duh. The Bible says that new birth is produced out of water and out of spirit. Poate un om să fie născut din nou și Duhul Sfânt să nu fie prezent? Can a man be born again and the Holy Spirit not be present there? Știți pe altcineva care produce nașterea din nou în afară de Duhul Sfânt în inima unui om? Are you aware of anyone else that can produce the new birth in the heart of a man other than the Holy Spirit? Este persoana Duhului Sfânt alături de Tatăl și de Domnul Iisus în inima unui om când acesta este îndumnezeit, este justificat, este născut din nou și este mântuit? Is the person of the Holy Spirit along with the Son and the Holy Spirit present in the heart of man as he is justified, as he is saved? Există mântuire în absența Duhului Sfânt? Is there salvation outside in the absence of the Holy Spirit? La aceste întrebări trebuie să găsim răspuns. To these questions we have to find answers. Este important să afirmăm că fiecare creștin născut din nou are Duhul Sfânt ca persoană. It's important to note that every person that is born again has the Holy Spirit as a person. Un creștin născut din nou și în consecință mântuit îl are pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt în inima lui. A person who is born again has as consequence the Father, the Son and the Holy Spirit along inside of him. Haideți să citim Roman capitolul 8, versetul 9. Let's read Romans 8, verse 9. Dacă nu are cineva Duhul lui Dumnezeu, nu este al lui. If one does not have the Spirit of the Father, he is not of the Father. Este un om mântuit, dar nebotezat cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu sau nu este? Is a person who is born again but not baptized with the Holy Spirit, does he belong to God or does he not? Să presupunem că fratele X se pocăiește și nu e botezat cu Duhul Sfânt 5 ani. Let's presume that someone is saved and he is not baptized with the Holy Spirit for 5 years. E mântuit în acești 5 ani? Is he saved during these 5 years? Îi aparține lui Dumnezeu în acești 5 ani? Does he belong to God in these 5 years? Teologia noastră nu trebuie să vină dintr-un verset.
Our theology ought not to come from just one verse. Ci trebuie să vină din toate versetele. But it has to come from all. Al primi pe Hristos reprezintă un act de ascultare și de credință prin care o persoană devine o creație nouă. Omul devine o creație nouă când se pocăiește și când crede. Se întâmplă nașterea din nou și Duhul Sfânt e prezent în inima lui. Receiving Christ is an act of obedience. The new birth happens when he receives Christ and he receives the new birth. În 2 Corinteni 5:17 Biblia spune: dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 says if anyone is in Christ, he is a new creation. Fratele de care am vorbit, 5 ani de zile e o făptură nouă. The hypothetical person we were talking about earlier, 5 years. Scriptura continuă spunând cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. This man for 5 years is a new creation. The scriptures say all things have passed, behold all things are made new. Tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. To all those who have believed, he has given them the right to be called children of the living God. Ioan 1:12. John 1:12. Un om care este copilul lui Dumnezeu este mântuit? A man who is a child of God, is he saved? Bineînțeles că este un om mântuit. Of course he is. Dar el s-ar putea să primească botezul cu Duhul Sfânt mai devreme sau mai târziu, peste o zi, peste un an, peste 10. He could receive the baptism with the Holy Spirit sooner or later, a year, two, or ten. Dumneavoastră știți că sunt frați și surori pentecostale care ajung să plece la Domnul și n-au experimentat botezul cu Duhul Sfânt. You know, there are brothers and sisters who are Pentecostal that leave to go be with the Lord and they have never experienced the baptism of the Holy Spirit. Sunt mântuiți oamenii ăștia? Are these people saved? Ajung în cer oamenii ăștia? Do they have a place in heaven? Este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt în inima lor? Is the Father, Son and Holy Spirit in their heart? La întrebările astea trebuie să avem răspuns. We have to have answers to these questions. Oamenilor le este teamă că dacă noi prezentăm lucrurile în maniera asta, se pierde interesul pentru botezul cu Duhul Sfânt. People are afraid that if we present things in this manner, there will be a loss of interest in the baptism with the Holy Spirit. Și atunci încercăm să punem sub semnul întrebării mântuirea oamenilor pentru ca să facem mai necesară umplerea cu Duhul Sfânt. And so what they tend to do is they put an emphasis on it so much that people begin to question their salvation if they don't have the baptism with the Holy Spirit. Botezul cu Duhul Sfânt sau umplerea cu Duhul Sfânt este la fel de importantă ca mântuirea. Baptism with the Holy Spirit, the filling of the Holy Spirit is just as important as salvation. Orice lucru pe care îl face Dumnezeu este foarte important în viața omului. Anything that the Lord does in the life of a man is important. Însă vreau să vă spun că un om nu poate fi mântuit fără ca Duhul Sfânt să lucreze în inima lui. However, I do want to tell you that a man cannot be saved without the Holy Spirit working in his heart. Vă mai aduceți aminte de Ioan capitolul 16? Do you remember John chapter 16? Dar de capitolul 14. In chapter 14. De faptul că Duhul va veni și va dovedi. The fact that the Spirit will come and will prove, will convict. Când va veni El, when He will come, 16:8. John 16, verse 8. Va dovedi lumea vinovată. He will convict people of sin. Poate un om să ajungă la pocăință fără să încerce sentimentul de vinovăție? Can a man arrive at repentance without feeling the sense of guilt? Știți de ce se pocăiesc oamenii? Do you know why people repent? Pentru că se simt vinovați înaintea lui Dumnezeu. It's because they feel guilty before the Lord. Își cer iertare. They ask for forgiveness. Cred că Iisus a murit pentru ei. They believe that Jesus died for them. Îl primesc pe Iisus în inima lor. They receive Jesus in their heart. Și ei devin mântuiți. And they become saved. Sentimentul de vinovăție pleacă. Their sense of guilt leaves. Este înlocuit de siguranța mântuirii. It's replaced by the assurance of salvation. Și omul este conștient că s-a apropiat de Dumnezeu. And man becomes conscientious of the fact that he has drawn near to God. Hristos îl justifică. Christ justifies him. Îl îndreptățește. He justifies him. El se naște din nou și e mântuit. Makes him righteous and he is born again and he is saved. El poate primi botezul cu Duhul Sfânt mâine. He can receive the baptism with the Holy Spirit tomorrow. Poate primi cândva în viitor. Maybe sometime in the future. Sau la nivel de excepție.
poate să nu-l primească niciodată, pentru că, să zicem, e membru într-o biserică unde nu se accentuează lucrul ăsta. Or exceptionally, he can receive it never because he's a part of a church that doesn't place emphasis on this kind of teaching. Biblia ne vorbește despre faptul că există o împuternicire a Duhului Sfânt, care de cele mai multe ori este după nașterea din nou și după botezul în apă. The Bible talks about the fact that there is an empowerment through the Holy Spirit that most of the time happens after the baptism in water and after regeneration, being born again. În legătură cu aceste două lucruri pe care le-am pus în fața dumneavoastră și tot încerc să construiesc pe ele. In regards to the two things I've been putting before you and I'm trying to build on top of them. Duhul Sfânt ca persoană e prezent în momentul mântuirii. The Holy Spirit as a person is present in the moment of salvation. Puterea lui Dumnezeu ca și delegare, ca și împuternicire, ca și trimitere vine în momentul umplerii cu Duhul Sfânt. The power of God in the sense of manifestation of delegation of filling comes at the baptism of the Pentru Holy Spirit. Pentru aceste două repere există două cuvinte diferite în limba greacă folosite în Noul Testament. For sau mai bine zis în Faptele Apostolilor. For these two frames of reference there exist two Greek words in the original scripture. În Ioan, în capitolul 1, versetul 12, un verset pe care deja l-am mai citit. John chapter 1, verse 12, a verse which I've already read. Și unde se vorbește despre mântuire. Where it talks about salvation. O să-l mai citesc încă o dată. I'll read it once again. Ioan 1, cu 12. John chapter 1, verse 12. Uitați-vă toți la versetul acesta. Tuturor celor care l-au primit. Cum l-au primit? Prin credință. Și mai cum? Cu pocăință. Adică celor ce cred în numele Lui. Iată dar ce înseamnă să-L primești pe Iisus. Să crezi în numele Lui. To all who received Him, meaning to all who believed Him. So this is what it means to receive Him, which is to have faith in Him, to believe. Dumnezeu le-a dat dreptul să se facă copiii Lui. God gave them the right to become His children. O traducere mai exactă decât aceasta este Dumnezeu le-a dat dreptul să devină neprihăniți. A more exact translation says God gave them the right to become righteous. Înseamnă cam același lucru, că nu poți deveni copilul lui Dumnezeu dacă nu ești neprihănit. It means just about the same thing because you cannot be a child of God if you aren't righteous. Dar mai tehnic și mai concret este că devii neprihănit și atunci se subînțelege că ești copilul lui Dumnezeu, decât să spui că e copilul lui Dumnezeu și să se subînțeleagă că e neprihănit. But more technically correct it is to be righteous and for it to be understood as a result of that you are a child of God, not the other way around, that you are a child of God and as a result you're righteous. Cuvântul de aici este exousia. The word from here is Cuvântul acesta se folosește atunci când Cuvântul acesta se folosește atunci când este vorba despre mântuirea omului. This word is used when it's being talked about the salvation of man. Despre puterea Duhului prezent în mântuire. About the power of the Holy Spirit present in salvation. Însă cel de-al doilea lucru, over the second thing, the second word, Faptele Apostolilor capitolul 1 versetul 8. Acts chapter 1 verse 8. Când Duhul va veni peste voi, veți primi o putere. When the Holy Spirit will come upon you, you will receive a power. Încă o dată. Once again. Când Duhul Sfânt va veni peste voi, when the Holy Spirit will come upon you, voi veți primi o putere. You will receive a power. Asta este dunamis. This is dunamis. Puterea nu este exousia, nu-i cuvântul grecesc exousia, ci cuvântul grecesc dunamis. Power is not the Greek word exousia, but rather dunamis. Este o descărcare de forță, de energie, de putere. It's a discharge of power, of force. Din Duhul Sfânt vine puterea. Out of the Holy Spirit that Dar noi that primim power comes, puterea. But we receive the power. În momentul în care facem diferență între aceste două evenimente, experiențe, in the moment that we differentiate between these two events, these two experiences, să vă mai aduc aminte încă de un pasaj din Scriptură. Before that, let me remind you about another passage of Scripture. Suntem în Ioan 20. We're in John chapter 20. Și citim versetul 20. Și John chapter 20. Versetul 21. Verse 21. Ioan 20 cu 21. Uitați-vă la el. Iisus le-a zis. Jesus told them. Pace vouă. Peace be to you. Cum m-a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimis și eu pe voi. As the Father has sent me, I'm sending you as well.
după ce a spus lucrurile astea, and after he said these things, a suflat peste ei. And he breathed upon them. Și le-a zis, luați Duh Sfânt. And he said, take Holy Spirit. Ascultați-mă, ăsta a fost botezul cu Duhul Sfânt? Listen to me, was this the baptism with the Holy Spirit? Mai tare. Dacă acesta a fost botezul cu Duhul Sfânt, înseamnă că cincizecimea nu a fost sărbătoarea în care a coborât Duhul Sfânt. If this was the baptism with the Holy Spirit, that means Pentecost. Înseamnă că Duhul Sfânt a coborât înainte ca Iisus să se ridice. It means the Spirit had come before Jesus was ascended. Așa a spus Iisus că Duhul Sfânt va veni înainte să mă ridic eu? Did Jesus say that the Holy Spirit will come before I ascend? Eu mă duc și vi-l trimit. He said, I am going and I will send him to you. Duhul Sfânt era pe pământ când a spus. Jesus was on earth when he said. Ce înseamnă asta? What does this mean? Nu e ușor de înțeles ce înseamnă asta. It's not actually easy to understand. Cei mai mulți teologi care încearcă să explice pasajul ăsta, evenimentul ăsta din Scriptură, most theologians that try to explain this event in Scripture, sunt de acord că este vorba despre nașterea din nou. They are in agreement that it's talking about new birth. Oricum, un lucru este evident, nu este cincizecimea în Evanghelia după Ioan. Of course, one thing is evident is it's not the Pentecost. Hristos era pe pământ. Christ was on earth. El trebuie să se ridice după 40 de zile. He was to ascend after 40 days. După încă 10 zile, Mângâietorul coboară după ce s-a ridicat Mântuitorul. After that, the Holy Spirit would have descended once the Redeemer, the Savior, was ascended. Vă aduceți aminte că Petru îi explică profeția lui Ioel? Remember that Peter explains the prophecy of Joel. Și spune, ce vedeți voi acum, când? În Ioan 20 sau în Fapte, capitolul 2? He says, what you see here now, what? John chapter 20 or Acts chapter 2? Fapte, capitolul 2. The answer is Acts chapter 2. Atunci predică Petru. That's when Peter's preaching. Hristos nu mai era când a predicat Petru. Christ didn't preach what Peter preached. Și Petru spune, asta este ce a promis, ce a spus eu el. And Peter says, this is what Joel promised. Dar ce a spus eu el? But what did the prophet Joel say? Că va coborî Duhul. That the Holy Spirit will descend. Îi va umple. He will fill. Promisiunea nu este cea din Ioan 20. The promise is not the one in John chapter 20. Noi toți trecem peste evenimentul ăsta. We can all just pass over this event. Lăsați-mă să vă spun ceva. Let me tell you something. Ați ascultat vreodată o predică din Ioan 20-22? Have you ever listened to a sermon from John chapter 20 verse 22? Adică, luați Duh Sfânt. Meaning, take Holy Spirit. Nu, nici eu n-am ascultat nicio predică pe subiectul ăsta. I've never heard a sermon on the subject. Pentru că să predici din subiect, din versetul acesta, va trebui să ai foarte mult timp și să legi procesul mântuirii, evenimentul mântuirii, procesul dintre mântuire și botezul cu Duhul Sfânt. Because in order to talk about this verse, in order to preach out of it, you'll have to take a lot of time to tie the process of being born again to the process of being baptized with the Holy Spirit. Atunci când înțelegem că exousia înseamnă naștere din nou, mântuire, when we understand that exousia means being born again, și atunci când înțelegem că nu s-a terminat ceea ce Dumnezeu vrea să facă cu noi, and when we understand that God's work with us is not yet finished, când apare exousia, trebuie să vină și dunamis. When exousia appears, it must be accompanied by dunamis. Te-ai încălțat vreodată doar într-un pantof să pleci pe stradă? Have you ever just taken one shoe in order to go out walk on the street? Nu. No. Un prieten mi-a spus că s-a trezit la adunare care are doi pantofi diferiți. A friend of mine told me that he woke up and he was in church and he realized that he was wearing two different shoes. Nu vă spun cine este că îl cunoașteți. I won't tell you who he is because you know him. Și de atunci, eu tot timpul mă uit când ajung la, nu tot timpul, dar de cele mai multe ori mă uit la pantofi. And ever since then, I always, almost always look down at my feet to make sure that my shoes match. Pentru că 99% Carmen îmi pune pantofii cu care mă încalț acolo. Because 99% of the time, Carmen is the one that puts the shoes that I am taking. Eu nu mă uit la ea niciodată dacă-s la fel. I don't look at them to see if they're matching. Și când ajung, îmi aduc aminte de fratele ăla, ce mi-a spus, ce a pățit el în adunare cu doi pantofi diferiți. And when I remind myself of that brother who told me that, what he went through and realizing that he was wearing two different shoes. Exousia vorbește despre un lucru pe care Dumnezeu îl face. Exousia talks about something, a work that God does. Și dunamis vorbește despre un al doilea lucru pe care Dumnezeu îl face. And dunamis talks about another thing, another work that God does. Vă mai aduceți aminte ce a spus Hristos după exousia la ucenici?
Do you remember what Christ told the apostles after exousia? E greu să înțelegeți la ce mă refer, știu. It's hard to understand what I'm referring to, of course. A spus să nu plecați. He said don't leave. Întrebare nepusă, o pun eu. Dar de ce? The question isn't asking scripture, but I'll ask it. Why? Pentru că nu s-a terminat. Because it's not over. Nu-i finalizată treaba. The work is not yet finalized. Nu plecați. Do not leave. Așteptați să primiți puterea. Await to receive power. Dar am fost mântuiți. But we are saved. Așteptați să primiți puterea. Wait to receive power. După ce primești puterea, le spune, luați-o încet din Ierusalim. After they receive power, he says, take it slowly from Jerusalem. Ajungeți în Iudeea, în Samaria. You'll get to Judea, then Samaria. Și mergeți până la capătul lumii. Go to the ends of the earth. N-a spus asta când au primit exousia. He didn't say this when they received exousia. Când li s-a spus, luați Duh Sfânt. He said this when he said, când au fost mântuiți. When they were saved. Născuți din nou. When they were born again. Li s-a spus asta după ce pe lângă naștere din nou au primit împuternicirea. They were told this when next to being born again they received empowerment. Apostolii au fost născuți din nou atunci când au primit Duhul Sfânt. The apostles were born again when they received the Holy Spirit. Înainte de înălțarea lui Domnului Isus. Before the ascension of Jesus Christ. Însă au fost împuterniciți cu umplerea, cu botezul Duhului Sfânt după ce Hristos a înălțat. However, they were empowered by the filling of the Holy Spirit after Christ ascended. Știți de ce uneori ne simțim nesiguri să vorbim cu oamenii despre Biblie? Do you know why sometimes we feel unsure of ourselves talking to other people about the Bible? Pentru că momente ca acestea când studiem Biblia parcă par plicticoase, ne trebuie o predică carismatică. Because in moments like this when we're studying the Bible, they almost seem boring, like we want something more charismatic. Îngăduiți-mi să vă spun lucrul ăsta. Allow me to tell me this, to tell you this. Este nevoie să înțelegem foarte clar Scriptura. There is need for us to very clearly understand Scripture. Știu. Sunt multe școli de gândire pe pasajele acestea din Scriptură. I know and I realize that there are many schools of thought about these passages. Una dintre ele este dacă n-ai fost botezat cu Duhul Sfânt, nu ești mântuit. One of them is if you haven't been baptized with the Holy Spirit, you do not have salvation. Alta este dacă ești mântuit, nu trebuie să fii botezat cu Duhul Sfânt, că nu mai e necesar. Another is if you are saved, then you don't need the baptism with the Holy Spirit. Și nu doar acestea trei sunt mai multe. And it's not just these three, there's multiple others. Însă noi trebuie să ne aplicăm asupra Scripturii. However, we have to draw near to the Scripture. Și să găsim calea de mijloc. And to find the middle path. Și pentru ceea ce credem să avem cât mai multe versete care susțin punctul de vedere. And for what we believe, we have to find the most verses that sustain, that support our point of view. Există un moment al nașterii din nou. There exists a moment of being born again. Asta are legătură cu identitatea mea în Hristos, cu mântuirea mea. This has to do with my identity in Christ, my salvation. Nici nu se pune problema să mă duc undeva. There is no question about me going anywhere. But Hristos mi-a spus să nu cumva să pleci. And Christ, in fact, says, do not leave. Stai să termin ce am cu tine. Let me finish what I have to do with you. Îți dau ceva putere când pleci. I will give you some power when you leave. Și atunci trebuie să pleci. And after that you must leave. Vedeți, fiecare moment dintre cele două are rolul lui. You see, every moment has its own role. Mai spun doar un lucru și plec de la ideea asta. I will say just another thing and I'll leave off from this idea. Dumneavoastră știți că eu mulți ani în trecut am pedalat pe aceste două idei. You know, in the many years past, I've pedaled on these two ideas. Lucrarea din interior. The work from the interior. Care înseamnă mântuirea, nașterea din nou în tine, pentru folosul tău. Which means salvation inside of yourself, for you, for your own interest. Și după ce omul este mântuit prin Hristos, născut din nou. And after a man is saved through Christ, being born again. Justificat. Îndreptățit. Justified, made righteous. Problema lui e încheiată, terminată, rezolvată. His problem is solved, it's closed, it's finalized. El dacă moare acum merge în cer. If he dies now, he goes in heaven. Dar pentru că nu moare, Dumnezeu vrea să-l folosească în slujbă. The Lord wants to use him in ministry. Și atunci urmează dunamisul. And then the dunamis follows. Împuternicirea. The empowerment. Botezul cu Duhul Sfânt. The baptism with the Holy Spirit. Din Duhul va ieși puterea. Out of the Holy Spirit will come a power. La exousia nu iese puterea, ci persoana Duhului Sfânt vine pentru nașterea din nou. In exousia, power is not extracted from the Holy Spirit, but the person of the Holy Spirit is present there. De ce este nevoie de umplerea cu Duhul Sfânt? Why is the filling of the Holy Spirit necessary? În primul rând, pentru ca să fim îmbrăcați cu putere. First of all, for us to be clothed in power. Eu pot
Eu pot să mă duc acum în armată, pe front, să zicem, mă duc în Ucraina, așa cum sunt acum, la costum și la cravată. I can go on the front lines in Ukraine right now as I am dressed in this suit and tie. Sunt mai vulnerabil decât un soldat care are cască, care are vesta antiglonț și are o îmbrăcăminte de soldat. Am I more vulnerable than the soldier that has a helmet, a bulletproof vest and everything Sigur else? Sigur că sunt mai vulnerabil. The answer is, of course, I am more vulnerable. Un soldat este îmbrăcat cu îmbrăcăminte de soldat. A soldier is dressed in the garments of a soldier. Are îmbrăcămintea lui e foarte grea pentru că are agățate de el tot felul de instrumente, de arme. His garments are very heavy because he's got all kinds of equipment attached to himself. Imaginați-vă că vă spun, vedeți că plec în Ucraina, dar nu știu să duc ajutoare, mă duc pe front. Imagine that I'm going to Ukraine, but I'm not going just to be there, but I'm going on the front lines. Și mă întrebați, așa ai de gând să te duci? And you'll ask me, is this how you are going on the front lines? Și spun, da, că eu sunt important, nu îmbrăcămintea. And I'll say, yes, because I'm the important, not my own garments. Și atunci dumneavoastră veți spune, de data asta, să știi că și îmbrăcămintea e importantă. And you say, you know what, this time you're wrong, your garments actually matter too. Împuternicirea este absolut necesară. Empowerment is absolutely necessary. Domnul a spus să nu plecați, așteptați aici. The Lord said, do not leave. Wait Până here. Când va veni puterea de sus. Until the power will come from above. Domnul Iisus a condiționat misiunea de coborârea puterii de sus. The Lord Jesus conditioned the mission on the descension of the Holy Spirit. Pentru a fi îmbrăcat cu putere de sus este nevoie de botezul cu Duhul Sfânt. To be clothed with power is you need to be baptized with the Holy Spirit. Luca 24:49 spune: Rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Puteți să puneți Luca 24:49? Luke chapter 24 verse 49. 24:49. Este corect ce am spus? Is it correct what I've said? Rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Remain until you will be clothed with power from above. Este necesară puterea de sus? Is the power from above necessary? Este atât de necesară încât Hristos îți spune să nu pleci. It's so necessary, in fact, that Christ tells you to not leave. Însă ce spune după Fapte 1:8? However, what does he say after Acts chapter 1 verse 8? Trebuie să mergeți în Ierusalim, în Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. He says you have to leave from Judea to Samaria to the ends of the earth. Paradigma asta de gândire, înțelegerea acestor lucruri este relativ simplă. This paradigm, this understanding of things is rather simple. Știți de ce e complicat? Pentru că noi de-a lungul anilor am agățat de noi foarte multe idei. You know why it's so complicated? It's because across the years we've attached to ourselves a lot of ideas. Și ele nu se împacă unele cu altele și e foarte greu să mai găsim un numitor comun în pădurea asta de explicații. And they don't reconcile. These ideas don't reconcile with one another and it's very hard to find a common denominator. Duhul Sfânt produce nașterea din nou. The Holy Spirit produces the new birth. Exousia, aici omul e mântuit. Exousia, this is where man is born again. Apoi he's saved. Este nevoie că nu pleacă, Hristos i-a spus să nu plece, ci să aștepte o altă experiență, o a doua experiență, care e dunamisul, e primirea împuternicirii, e primirea inventarului pentru slujire. Then, there is a second event, the empowerment, the fulfillment of being receiving the inventory for ministry. De ce să fim botezați cu Duhul Sfânt după ce am fost mântuiți? Why do we get baptized with the Holy Spirit after we're saved? În primul rând să fim îmbrăcați. First of all to be clothed. Cu putere. With power. Și în al doilea rând, and second of all, să avem calitatea, puterea de a fi martori ai lui Iisus Hristos. And second to have the quality to have the power to be witnesses of Jesus Christ. Fapte 1:7-8. Acts chapter 1:7-8. 8. Mulțumesc actually, ci voi veți primi o putere. You will receive power. Când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. When the Holy Spirit will descend upon you. Știți bine că oamenii ăștia erau mântuiți. You know very well that these people were saved. Mă gândesc că nu suspectează nimeni pe apostoli că nu erau mântuiți. I don't think anyone was suspecting the apostles of not having salvation. Atenție, după ce va veni puterea, îmi veți fi martori. And he says after you will receive power, you'll be witnesses. Ce înseamnă să fim martori? What does it mean to be a witness? Înseamnă să spunem ce s-a întâmplat. It means to say what has happened. Ați fost vreodată martor la un accident? Have you ever been a witness to an accident? Putea să spuneți ce s-a întâmplat? Were you able to tell what happened? Dacă venea poliția, putea să
explicați, da, domne, uite ce s-a întâmplat. If the police came and asked you, you were able to say, here's what happened. Asta înseamnă să fii martor. This is what it means to be a witness. Să spui ce s-a întâmplat. To say what happened. Unde să se întâmple? Where for it to happen? În primul rând, în propria viață. First of all, in your own life. Nu trebuie teologie ca să evangelizezi pe cineva, că îi spui ce s-a întâmplat cu tine. You do not need theology to evangelize someone because you're telling him what happened to you. Gregory spunea ce s-a întâmplat cu el. Gregory was telling us what happened to him. El e tot omul ăla, dar nu mai are mintea aia. He is the same man, but he does not have the same mind. El nu mai face ce a făcut înainte. He does not do what he did before. E un alt om acum. He is a different man now. E o altă direcție. His life is heading in a different direction. Apoi, pe lângă faptul că noi trebuie să fim îmbrăcați cu putere de sus, and then next to the fact that we have to be clothed with power from above. Trebuie să fim martori. We have to be witnesses. Mărturisind ce s-a întâmplat în viața noastră. Witnessing about what has happened in our lives. Și mărturisind ce scrie în Biblie. And witnessing what is written in the scripture. Mă apropii de încheie spunându-vă faptul. Draw near to your close by telling you this following fact. În ultimul timp am în suflet ideea asta foarte puternic. Lately I've had this thought in my mind. Și cu toți oamenii cu care mă întâlnesc vorbesc despre treaba asta. Every person that I meet, I talk about this. Uitați-vă la predicile apostolului Pavel când s-a întâlnit cu toți guvernatorii din Cartea Faptelor. Look at all the sermons of the apostle Paul when he met with all the governors in the book of Acts. Când în capitolul 17 a ajuns în Areopag. When he in chapter 17 he arrived in s-a întâlnit cu filozofii. And he met philosophers. Peste tot aduce argumentul ăsta. He brings this argument everywhere he goes. Hristos a murit și a înviat. Christ died and was born again, was raised again. Încă ceva, el va judeca morții. And one more thing, he will judge the dead. Învierea lui Hristos și judecata morților este două subiecte prezente în predicile lui Pavel. The resurrection of Jesus and the judgment of the dead is a subject ever present in Paul's sermons. De ce? Why? Pentru că sunt supranaturale. Because these things are supernatural. Și pentru că te pun la colț. Because they corner you. Dacă eu vorbesc cu un necreștin acum, cu un ateu, mai ales dacă e un om de cultură, if I'm talking to someone who is well educated, a man of culture, eu o să aduc un argument creștin, el o să aducă un argument ateu. I will bring a Christian argument, he will bring an atheistic argument. Și o să vorbim până când obosim și fiecare pleacă acasă păstrând ce avea în minte și până să ne întâlnim. And we will talk until we tire and then we'll go home each keeping to their own thoughts that they held on to before. Eu vorbesc de creaționism, el de evoluționism. I will talk about creationism, he'll tell me about evolutionism. Eu îi spun de creștinism și el spune că sunt mai multe religii, care e aia bună? I'll tell him about Christianity and he'll tell me about other religions, which one's the best one? Dar uitați ce fac la sfârșit. But look what I do at the end. Îi spun, domnule, mi-a făcut mare plăcere că am putut să vorbim amândoi. I've had great pleasure in talking to you. Sper să nu te fi supărat în niciun fel. Hopefully I didn't upset you. Dar mai vreau să spun ceva înainte să pleci. But I want to tell you something before I leave. Ești conștient că suntem doi oameni muritori? Are you conscientious of the fact that we two are mortals? Crede-mă că discuția noastră are legătură cu ce se întâmplă dincolo de moarte. And I tell him, believe me, what we're talking about now has to do with the life beyond. Dacă se întâmplă ca noi amândoi să murim la noapte. If it happens tonight for both of us to die. Dincolo de argumente pro și contra. Beyond arguments that are pro and against. Dacă noi murim la noapte amândoi. If we die tonight, both of us. Crezi că vei merge în iad sau în rai? Do you believe that you will go into heaven or into hell? Și apoi îi spun, mă bucur încă o dată că am vorbit. And then I'll say, I'm really glad I talked to you. Sper să ne mai vedem. La revedere. Hopefully I'll see you again. Goodbye. Omul ăsta nu se poate scăpa niciodată de întrebarea asta. This person will never be able to escape this question. Pentru că acum eu nu i-am mai dat un argument. Because now I no longer gave him an argument. Acum eu i-am spus ceva care are legătură cu el și se va întâmpla treaba asta. El va muri într-o zi. Because now I've told him about something that is about him. This will happen to him. One day he will die. Și el va ajunge în fața raiului sau a iadului. And he will come before hell or heaven. Asta nu mai e o idee. This is no longer an idea. Că Hristos există sau nu există. That Christ exists or doesn't. De aceea Pavel a adus întotdeauna problema aceasta, învierea și judecata de apoi. This is why Paul always brought this idea, resurrection of Jesus and the judgment of the dead. Oameni dragi, noi suntem mântuiți prin Hristos. Dear people, we are saved through Christ. El ne-a justificat. He has justified us. Și ne-a îndreptățit. And he has made us righteous. Noi suntem parte din familia lui Dumnezeu. We are part of the family of God.
Dar iubirea noastră față de Dumnezeu ne obligă să facem ceva pentru Domnul. But our love towards God obligates us to do something for God. Și în numele Lui să facem ceva pentru oamenii nemântuiți. And in His name to do something for people who are not saved. El ne-a spus: nu plecați până nu primiți puterea, dar după ce primiți puterea, vă rog să plecați. He's told us do not leave until you receive power, but after you do receive power, then please leave. Când aveți de gând să plecăm? When do you think you'll leave? Unde aveți de gând să plecăm? Where do you think you'll leave? Pentru cât timp aveți de gând să plecăm? For how long will we leave? Cu cine aveți de gând să plecăm? With whom will you leave? Ceea ce primim noi este pentru noi. What we receive is for us. În sensul că Duhul Sfânt ne călăuzește. In the sense that the Holy Spirit guides us. În sensul că puterea aceasta vine și peste noi. In the sense that this power comes also upon us. În sensul că vorbirea în limbi e singurul dar care te mângâie și te bucură. Of course, speaking in tongues is a gift that comforts you. Dar vă aduceți aminte că 1 Corinteni capitolul 12. But remember 1 Corinthians chapter 12. Spune: fiecăruia i s-a dat arătarea Duhului. To each was given the revelation of the Holy Spirit. Spre folosul altora. For the usefulness of others. Nu spre folos personal. For the common good, not for self-interest. Este mântuirea o chestiune personală, folos personal? Is salvation a personal matter for evident, your own interest? Evident. Evidently yes. Dar împuternicirea spre folosul altora, manifestarea de daruri, de slujbe, de lucrări, este pentru alți oameni la care noi trebuie să ajungem cu mărturia. But empowerment for the benefit of others is where we have to go out with our witness. Oamenii lui Dumnezeu. Am vrut să spun lucrurile acestea, deși s-ar putea ca cineva să nu se simtă confortabil cu ce a auzit. People of God, I wanted to tell you these things even though someone might not feel very comfortable with what they've heard. Dar dacă urmărim lucrul acesta, niciodată nu o să mai avem libertatea să predicăm Scriptura. But if we follow just people's feelings, we will never have the liberty to preach Scripture. Și vom predica politic. And we will preach politically. Predicăm ce le place oamenilor. We'll preach what people like to hear. Ca să nu-i deranjăm. So that we don't bother them. Aici nu sunt atei, nu sunt musulman, nu sunt confucian, aici sunt copiii Domnului. There are no atheists or Confucianists or Muslims here. They're children of God. Iar copiii Domnului sunt mântuiți. And the children of God are saved. Și sunt sau vor deveni un plus cu Duhul Sfânt. And they are or will become baptized with the Holy Spirit. Iar restul vieții. And for the rest of their lives. Vom folosi ce ne-a dat Dumnezeu pentru ca să mărturisim altora despre mântuire. We'll use what God has given us to witness to others what God has done. Unde vă aflați în acest peisaj? Where do you find yourself in this passage? Vă rog, nu plecați înainte să stabiliți unde vă aflați în acest peisaj. Where do you find yourself in this image? Do not leave before you realize this question. Haideți să avem un moment de rugăciune. Let's have a moment of prayer. Vă rog frumos să vă ridicați.